Bună ziua, fecioarele mele frumoase! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea cu mesaje bonus, special pentru voi, toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Această etalare nu are limită de timp, după cum am precizat de la început, de când am început să fac aceste etalări, nu au limită de timp, nu contează când veți vedea această etalare. Dacă rezonați cu titlul, înseamnă că există mesaje pentru voi. Nu uitați să vedeți și etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai multe mesaje care să vină către voi, da? Începem cu acest minunat oracol. 3 mesaje din fiecare set de cărți. Avem 4 seturi de cărți aici și începem să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi, mesajele bonus. A curge, a fi fluid, ți se cere să fii un pic, mie vine să spun, uite, simt nepăsător, nu știu de ce simt asta acum, în momentul ăsta, vom vedea. Decide, e ca și cum ți se spune, trebuie să iei o decizie, nu mai poți stai așa doar, atenție, dacă tu ești nepăsător sau dacă tu ești foarte adaptabil, te adaptezi evenimentelor din viața ta, te adaptezi persoanelor, circumstanțelor și așa mai departe, aici e cumva ca și cum ți se spune, pune puțin așa în balans și vezi dacă îți face bine să fie atât de fluid, dacă vrei. Condiționări. Interesant. Avem provocare pentru voi la capătul cărților. Mesajele bonus pentru voi vin, hai să spunem așa, cu o perioadă de provocări, provocări în care voi veți fi cumva la mijloc, îmi vine să spun. Cred că aceste provocări care vin către voi sunt pentru a fi depășite anumite condiționări sau a fi depășită o situație care te condiționează, poate fi. Hai să spunem așa, poate ești într-un moment din viața ta în care te simți constrâns. Doamne, nu pot să mă mișc de aici, da? Aici persoana asta este după niște gratii, n-aș spune că ești la pușcărie, Doamne ferește, în niciun caz, dacă ești la pușcărie n-ai cum să mă vezi, zic. Dar mă refer așa că ai o situație în care nu ai, Doamne, o ieșire. Nu găsești soluții în momentul de față. Provocarea este să cauți o soluție, pentru că tu aici ești, într-un fel sau altul, obligat, dacă vrei, da? Ești provocat să iei o decizie. Vrei să mai rămâi aici în situația asta care te constrânge sau poate ar trebui să nu mai prestezi atât de multă atenție acestei situații și să fii mai nepăsător, cum am zis mai devreme. Sau să înveți să te adaptezi. Ok, e o perioadă de condiționări, nu mă pot mișca acum, nu rămâne altceva decât să merg cumva cu condiționarea asta, da? Să încerc să supraviețuiesc, îmi vine să zic, în situația asta, în momentul de față în care sunt. Da. În principiu asta simt că ești într-un labirint din care ți este greu să ieși. Dar de ce ți este greu să ieși? Cred că ți este greu să ieși pentru că tu ai aici o manieră în care vrei să ieși din situația asta și nu merge așa. Pentru că aici se spune nu merge așa. Tu trebuie să te asculți și inima, trebuie să te asculți și mintea. Poți ieși ușor din situația asta în care ești, îmi vine să zic, dacă faci aici, dacă îți asculți și inima și mintea. Inima vrea să zică intuiția, da? Ce îți zice intuiția ta? Interesant. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem pentru fecioare.
Trăiește clipa. Dragii mei, amândouă mesaje se cam pupă așa între ele. Trăiește clipa, indiferent că este vorba despre un moment complicat în care n-ai o soluție în momentul de față. Ești în labirintul ăsta, nu știi cum să ieși, nu vezi. Ok, nicio problemă. Câinii latră, ursul merge, vine să zic. Ideea aici este că tu trebuie să rămâi într-un fel sau altul conștient că în mâna ta stă sau doar tu ai puterea să schimbi situația pentru că ești provocat să iei o decizie. Dar în timp ce te gândești la care e cea mai bună decizie pentru tine, încearcă să fii în același timp să trăiești momentul, adică să stai, să nu lași ca această situație să te înnegrească, îmi vine să zic, nu știu de ce. Da? Bucură-te de ce ai în jurul tău, indiferent că afară plouă, ia-ți o umbrelă cu tine. Chiar dacă acum, în momentul de față, viața ta nu e tocmai așa cum tu ți-ai dori, dacă nu stă în mâinile tale să schimbi nimic, doar stă în mâinile tale să decizi dacă mai vrei să stai acolo sau nu, da? Asta ar însemna să părăsești un loc. Aici e vorba despre, chiar dacă sunt tunete și fulgere și ploaie în viața ta în momentul de față, trăiește-ți totuși viața, ia-ți o umbrelă cu tine, da? Chiar dacă te uzi, nu te vei uda atât de mult dacă stai fără umbrelă. Nu știu, uite, vin mesajele astea. Fii proactiv. Aici proactivă înseamnă să nu fii nepăsător. Adică să acționezi totuși. Aici, dacă am zis câinii latră, ursul merge, să fii nepăsător, faptul că următorul mesaj a fost să decizi, aici e vorba de proactivitate. E vorba de, ok, îmi pun mintea la contribuție și văd care e cea mai bună soluție, care pot să o am la problema pe care mă condiționează. Da? Este vezi, adaptabilitate, a fi fluid înseamnă, domne, nici nu mă las așa să dorm un papuci, dar nici nu mă grăbesc să ies de acolo, da? Sunt în activitate mentală, trăiesc momentul, rămân în moment, da, și așa mai departe, dar în același timp îmi pun mintea la contribuție, mi-ascult și intuiția ce mă îndeamnă fiecare dintre ele să fac mai bine pentru mine ca să pot să ies de unde sunt, da? Îndrăznește să fii creativ. Foarte interesant aici. Am o persoană care colorează ăsta, cum se cheamă? Un curcubeu. Pe mine cartea asta mă inspiră mereu să spun că vorbim despre persoane care pot să își creeze viața așa cum în realitate ei își doresc să o trăiască. Pentru că una este ca eu să-mi doresc să fiu fericit. Curcubeu înseamnă toate culorile, înseamnă să am culoare în viața mea, să fiu fericit, să fie veselie, bucurie. Niciodată nu poate să fie doar asta, da? Nu avem cum. Mai vin și lucruri care ne blochează. Dar asta nu înseamnă că atunci când eu sunt blocat, pentru că dacă acum trăiesc într-un blocaj sau s-a întâmplat ceva în viața mea că mă condiționează și nu pot să îmi creez încă chestia asta, îmi pun mintea la contribuție, nu renunț, trăiesc momentul cum ar veni și în mintea mea cel puțin încep să îmi creez o viziune, vizualizez acea fericire pe care, sau viață frumoasă și caldă, cum vreau să o trăiesc. Dar știu că nu poate fi acum, că în momentul de față am o problemă pe care trebuie să o rezolv. Da?
Dar aici e ca și cum, ok, îndrăznește să fii creativ în mintea ta. Creează în mintea ta ceea ce vrei să trăiești mai încolo. Urmărește-ți visurile. Aici e vorba despre, nu știu dacă e vorba de proiecte, pentru unii dintre voi poate fi că aveți o problemă aici, ceva s-a blocat, nu funcționează pe partea financiară, poate fi. Da? Nu neapărat să fie doar pe proiecte. Ideea e aici că tu ai niște planuri, ai niște vise, aici e ca și cum șaptele de cupe, nu? Stai așa și visezi la cai vers pe pereți. Dar nu rămâne doar în vise. Construiește visul ăla să fie palpabil în capul tău ca tu să poți să, într-un fel sau altul, să intri în energia aia de atracție în care să faci posibil ca acele vise să se îndeplinească, da? Cam asta e ceea ce ne spun aceste cărți. Foarte interesant. Aici filozofie multă la voi. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii, să vedem și pe iubire ce mesaje mai sunt pentru voi. Pentru Fecioare. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Și aici e nevoie de creativitate, probabil, și de optimism, da. Gândirea pozitivă și credința îți vor aduce iubirea. Chiar dacă ești într-o relație, dacă aici aveți o problemă, na, vorbitorul stricat, mai zic eu câteodată, da? Nu ne mai vorbim, domne, de nu știu cât timp, că nu știu, uite, suntem supărați așa, avem fiecare dintre noi ego-ul mare și nu ne mai băgăm în seamă. Aici e ca și cum, domne, se poate, dacă, bineînțeles, nu ne facem că nu se întâmplă nimic. Nu ne facem că nu avem o provocare aici între noi. Da? Aici e vorba de a îndrăzni să fii creativ, da? Și să fii optimist că se poate. Se poate. Aici ca și cum ți se spune, ok, decide. Decide să-ți dorești, dacă ai cu cine, bineînțeles, cum zic eu întotdeauna. Sigur este ea. Asta ne spune acest card. Partenerul pe care îl cauți este cineva pe care deja îl cunoști. Pentru cei singuri, e vorba de cineva pe care deja îl cunoașteți. Pentru cei care sunteți într-o relație, aici este vorba despre partenerul de lângă voi. Este cel care e pentru tine, cumva. Așadar, decide să acționezi, nu mai sta să te adaptezi sau să rămâi aici ca la pușcărie în relația asta. Încearcă să fii creativ. Asumă-ți faptul că există o provocare în momentul de față din punct de vedere amoros. Fii prezent în relație, îmi vine să zic. Trăiește momentul. Fiecare moment din relația ta trăiește-l. Interesant. Uite, avem mesajul lui Vino încoa. Da? Sare și piper, dragii mei. Aici e nevoie să puneți. Să intrați în energia, n-aș spune să pui, știu și eu, să te apuci de lucruri mari ca să reîndrăgostești partenerul sau să, nu știu, nu e vorba despre asta. E vorba de, da, domne, cu un pic de creativitate reușesc să ațâți din nou focul între noi, da? Dar nu, în momentul în care stăm așa indeciși, ce să mai fac ceva pentru relația asta, să nu mai fac. Mă fac că nu văd, mă adaptez, câinii latră, ursul merge mai devreme. Deci aici sunt multe mesaje care le se pot schimba între ele dacă vreți, depinde de fiecare dintre voi ce trăiți. Dar aici e vorba despre asta. Dacă tu mai vrei să stai în relația asta și nu stai obligat, că nu te ține nimeni legat în lanțuri, trebuie pus aici un pic mai mult de... Trebuie ca fiecare dintre voi să fiți mai creativi ca să puteți să reaprindeți această relație. Dacă sunteți singuri și deja există cineva care vă dă târcoale,
E cineva pe care deja îl cunoști, după cum am spus, da? Încearcă să fii maleabil, încearcă să te lași cumva cucerit. Ieși din labirintul minții tale în care ți-e frică să mai intri într-o relație. Da? Deschide-te, îndrăznește și tu să visezi, îndrăznește să te reiluzionezi, îmi vine să spun. Și dacă persoana care îți dă târcoale este o persoană așa care are vorbele cu el sau cu ea, mă rog, așa, și încearcă să te vrăjească, intră în joc aici, ca și cum, da? Intră în joc. Nu știi unde poate duce vreodată acest joc de șoarece și pisică. Dă-ți voie. Aici avem mare grijă la stegulețele roșii. Anumite semnale te anunță. Tu știi ce stegulețe roșii simți pe acolo pe lângă tine, din punct de vedere emoțional. Stegulețele roșii pot fi anumite comportamente ale noastre care, Doamne, uite, îmi dau seama că pe mine mă fac să devin reticent, pe mine mă fac să nu fiu așa, să nu fiu prezent în viața mea, să nu mă bucur de momente, pe mine mă fac să nu fiu mai creativ, mai, da, mai îndrăzneț, mai... Pot fi semnale la care tu ai acces, bineînțeles. Dacă nu vrei să le vezi atunci, na, acum, eu ce să zic. Pentru alții dintre voi, semnalele pot fi pe partea cealaltă. Să ai grijă ca nu cumva, dacă ai parte de o persoană care e îmbărligăcioasă, așa cum zic eu, că are vorbele cu ea, persoana asta, știe să te facă într-un fel sau altul să te dea pe spate cu vorbele, să zicem, insist să spun, nu te lăsa, nici nu te lăsa condiționat de frici, dar nici nu te lăsa, da, aici stegulețele roșii pot fi, nici nu te lăsa să fii îmbărlegat așa de repede cu două vorbe, da? Deci trebuie să fii cumva în energia trăirii momentului. Doamne, trăiesc momentul, să văd ce vrea omul ăsta, să văd ce vrăjele are în el, habar n-am, chestii de genul ăsta, dar nici nu mă încui în casa aici după gratii, da? Să nu aibă acces la mine în totalitate. E vorba de ok, îmbină utilul cu plăcutul, îmi vine să zic, uite, un mesaj care nu știu pentru cine este. Interesant. De multe ori ne creăm propriul nostru labirint în viața noastră, ne creăm propria noastră pușcărie mentală sau pușcărie fizică, de ce nu? Ne încuiem în casă, nu mai ieșim, domne, nu mai avem contact, nu mai avem viață socială, nu mai avem nimic. Nu e cazul să facem acest lucru, zic eu. Viața trebuie trăită, domne, cu bune și cu rele. Asta e. Viața e despre de toate. Viața e despre culoare, viața e despre întuneric, viața e despre de toate. Trebuie să îndrăznim să fim fluizi. De-aia aici primul mesaj a fost fluiditate. Pentru că noi știm care sunt stegulețele roșii care ne avertizează. Alta este să putem să fim atenți și să acționăm sau să reacționăm în momentul în care simțim acele stegulețe roșii și alta este să stăm tot timpul în labirintul ăla și la pușcărie în casă, încuiați. Da? Deci e vorba despre asta, îmi vine să spun la unii dintre voi. Hai să vedem mai departe. Alte mesaje pentru fecioare. Eliberare, cartea moarte a apărut aici. Ai nevoie să eliberezi ceva tu. Vine cu mesajele final, transformare și libertate. Îmi vine să spun că tu ceva trebuie să
să moară în tine și ca tu să poți să devii o altă persoană. Poate ai făcut un proces de schimbare interioară foarte mare, poate ai făcut terapie, poate ai făcut, nu știu, cartea Moartea poate fi, pentru că e vorba despre un proces de transformare, este vorba despre ceva care s-a terminat în mine, a murit sau trebuie să moară ca să poată să renască altceva în viața mea. Da? Sau eu să renască din propria cenușă dacă am trecut printr-o perioadă oribilă. Dar este doar pentru a recupera libertatea de decizie, libertatea de a trăi cum vreau eu, libertatea de a accepta, de a ști ce să accept și ce nu. Deci aici e vorba despre o renovare, îmi vine să spun reîncarnare, nu are nicio legătură, dar mă înțelegeți, ca și cum să te naști din nou. Da? Mesajul vine să duci la final acel proces intern profund pe care l-ai făcut cu tine de schimbare. Du-l până la capăt. Nu știu dacă la voi am mai văzut același mesaj cândva. Cartea Moartea mai vine și cu finalul care ne spune dacă ceva e mort, e mort. Nu mai trebuie să încerci să-l resuscitezi. Aici e vorba de a începe tu să trăiești altfel. Nu mai poți trăiești cu moartea în casă cum ar veni, nu? Mai ales dacă vorbim despre cei care aveți deja o relație. Dacă relația voastră este una moartă, voi și dragii mei, voi aveți de luat o decizie aici. Ori se finalizează, ori rămâi în relația asta, dar nu va evolua într-un fel sau altul dacă n-ai cu cine. Repet, mereu spun același lucru. Dacă n-ai cu cine, nu-ți rămâne altceva decât să renunți la mortul din casă și să pleci. Dacă ai cu cine, e vorba despre transformarea fiecăruia dintre voi să-și facă munca lui proprie și să renască această relație, da? 8 de pământ, avem 8-ul de monede aici, care vine cu următoarele mesaje: educație, înfocare sau focus și detalii. Aici e vorba despre e un soi de muncă personală. Pentru unii dintre voi e vorba despre asta aici. Nu are importanță că vorbim despre parteneri de viață sau dacă sunteți sau nu într-o relație. Nu. Munca ta proprie cu tine este una de transformare. Tu trebuie să te schimbi în totalitate pentru că așa cum ai fost până acum, nu te-a dus prea departe. Pare că te-a condiționat foarte mult și te-a lăsat în continuare în acel labirint mental din care nu știi cum să ieși. Faptul că vine cu mesajul educație aici este ca și cum ucenicul, da? Trebuie să începi să faci azi un pic, mâine un pic, poimine un pic pentru tine, pentru a te reconstrui într-un fel sau altul, da? Rămâi focusat, îmi vine să spun, pe detaliile la tine pe care trebuie să le schimbi, care trebuie să le muncești. Aici e o carte a muncii. E cartea practicii. Trebuie să practici în fiecare zi. E cartea ucenicului. În fiecare zi mai șlefuiești un pic acea personalitate din tine care vrea aici să iasă la suprafață, să renască, da? Practică. Atent pe detalii, șlefuit bine. Atunci când vezi că nu a ieșit bine acel efort pe care l-ai făcut, da? Despre asta e vorba cu 8 de monede. Și focusat pe tine. 6 de pământ. Aici venim cu echilibru, da? Acest mesaj vine cu
caritate aici, e ca și cum, doamne, trebuie să fii și tu înțelegător într-un fel sau altul. 6 de monede, cartea echilibrului, e cartea celui care, ok, știe să, nu neapărat să aplaneze situația, dar știe să cântărească și zice, ok, poate nici eu n-am făcut bine, poate nici eu n-am fost generos, poate nici eu n-am oferit cât ar fi trebuit. Deci aici e vorba despre egalitate, fraternitate. Dacă suntem doi în relația asta, trebuie să vedem fiecare dintre noi cât de multe eforturi a depus. Dacă relația a murit, înseamnă că nu s-au depus eforturi, nu a fost egalitate nici pe parte, nici pe alta, probabil, sau poate unul dădea mai mult, altul mai puțin. Despre asta este vorba. Generozitate, 6 de monede ne vorbește despre generozitate, despre câștiguri, da? Ca tu să dregi busuioc, cum vine să spun, sau mă rog, să te repui pe picioare, de ce nu? Că poate aici nu vorbim despre relații neapărat pentru cei care aveți deja o relație, nu. În general, ca tu să te pui pe picioare, să te echilibrezi, să ai câștiguri în viața ta din punct de vedere al bucuriei vieții, Doamne, să trăiești bine pe toate planurile, cum ar veni, aici trebuie făcut această muncă personală cu tine însuți. Vorbim despre a învăța să fii generos cu cine merită să fii generos, a învăța să cântărești, nu e vorba de a da tot ce ai mai bun în tine, fără să te uiți cui îi faci un bine, da? Cam despre asta ne vorbește acest card. Vei avea beneficii sau te vei pune pe picioare, te vei reechilibra în momentul în care tu vei ști după acest proces, pentru că toate aceste cărți vin după, cartea asta vine după astea două. Nu se poate face doar asta sau doar asta. Trebuie început de aici, da? Începem cu profunzimea. Ne ducem înăuntru nostru, în mizeriile noastre, cum zic eu mereu, că aici avem casa 8, de exemplu, în care, Doamne, dau nas în nas cu toată umbra mea și ce fac este că mă eliberez. Mă eliberez de condiționări, mă eliberez de labirinte, mă eliberez de tot ce nu mai servește pentru noua construcție a personalității mele, da? După ce dau nas în nas cu toate umbrele mele și mă eliberez, încep munca, încep practica, da? Practic zi de zi la noua mea personalitate, să mă fac din ce în ce mai puternic, mai respectabil, îmi vine să spun, pentru că după 8 de monede vine 9 de monede, care este cartea respectului de sine. Da? Și apoi, bineînțeles, că devin această persoană echilibrată și atunci știu cui îi permit să intre în viața mea, cine merită generozitatea mea, cine nu. Știu foarte bine când să zic, hei, stai puțin, că aici eu ofer mai mult și tu nimic. Aici e vorba despre a fi o altă persoană care să acționeze la timp, îmi vine să spun. Da? Asta sunt aici să transmit. La capătul cărților avem 8 de spade. Vezi? Aici condiționarea asta pe care eu de foarte multe ori acest card îl simt ca și cum ar fi 8 de spade. Arată, hai să zicem, că cumva la fel. Nu, aici nu arată la fel, dar se aseamănă foarte mult. Aici avem următorul mesaj. Dubii față de tine însuți. Aici primul mesaj ăsta. Confuzie și liberul arbitru. Astea sunt mesajele cu care vine această carte. Nu vreau să intru în alte amănunte a 8-ului de spade, dar vreau să rămân doar la mesajele care vin în acest card. Dacă tu ai dubii, da? Pentru că aici ori ești indecis, ori ești, nu știu, nehotărât, dacă e mai bine să stai, dacă e mai bine să pleci, dacă e mai bine să te readaptezi. Aici e vorba despre o indecizie. Dubiile sunt asupra ta. Dacă ai dubii, ai neapărat nevoie să faci acest proces de transformare. Neapărat. Confuzie.
De ce? Întreabă-te de ce ai dubii asupra, da? De ce ai dubii asupra, de ce ești confuz, de ce ai aici, poate ai dubii asupra liberului arbitru. Zici, ce domne prostie asta cu liberul arbitru? Liberul arbitru e că eu dacă sunt aici, în fața mea am 8 spade în fața mea, care practic acum îmi blochează avansul. Nu pot să săr peste ele că spre înalte, printre ele nu pot pentru că mă tai. Doamne, uite, liberul arbitru înseamnă am scos una dintre săbii și am ieșit de acolo. Că dacă scot o sabie, iese. Da? Pentru că persoana asta stă, nu are pe nimeni care să zicem așa, e ca și cum ar fi un gard, da? Deci e ca și cum cineva pe tine te obligă să stai sau tu te lași, da? Te complaci la pușcărie. Ești în totalitate liber să alegi dacă vrei să stai acolo sau nu. Liberul arbitru înseamnă când tu alegi una sau alta. Alegi să stai aici, cu toate că poți să scoți o sabie și să înaintezi, sau alegi să zici, nu pot, n-am nicio soluție, trebuie să stau aici. Ăsta e liberul arbitru. Că pe o parte, că pe alta, tot liber arbitru se numește. Da. Dacă ai dubii față de tine și ești confuz, trăiești în labirintul ăsta mental. Ieși din labirint de acolo, du-te la terapie, de ce nu? Tu știi care sunt stegulețele roșii din viața ta. Tu știi. Ce lucruri te-au avertizat? Că au fost la tine, că tu nu făceai lucrurile cum trebuie, că a fost la celălalt. Tu știi fiecare cu povestea lui. Eu nu sunt aici într-o etalare privată. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.